Hai încoace. Sus. Bravo. Facem unghiile. Vrei să facem unghiile? Mort. Ok. Hai să dau mai încoace. O să vreau să-i filmezi în principiu ochii. Privirea, poți să prinzi și unghiile, ok? Că ziceau anumite personaje că este traumatizat de zgardă electronică, că nu stă altfel, că are coada băgată între picioare și că este foarte submisiv, asta este termenul. De fapt, este săracul, e terminat, nu știe ce să mai facă de frică, e traumatizat, vrea să fugă, e ținut, are 10 zgărzi pe el, e conectat la laptop prin USB, are wireless. Monicu, Moni, Mamonelu, ești bine? Hai sus, Moni, sus.